Trebuie să mă crezi pe cuvânt. Aici e cel mai frumos loc de pe pământ. Aici sunt liber să fiu cine sunt. Am avânt și cânt și râd și plâng și strâng din dinți, că noi pășim în iad ca sfinți. Și dacă zici că nu iubești, atunci tu minți. Trebuie să fiți cum vreți să fiți. Citiți, iubiți, loviți, cinstiți, nenorociți. Sunteți de aici, stați pe aici. O mână sus dacă vrei să mori aici. Grasul X, un fel de Tudor Gheorghe. Nu vreau politică, eu nu cred în vorbe. Nu cred în bombe, eu cred în tobe. România e în probe, mai calți ca niște sobe. Latin, domnule, revoluție. Uite ce e pop, uite ce e. Facem revoluție. Uite ce e pop, uite ce e. E ultima soluție. Uite ce e pop, uite ce e. Facem revoluție. Uite ce e pop, uite ce e. E ultima soluție. Uite ce e, uite ce e. La mine în România totul e invers, bre. Ne îndreptăm spre țările calde, pentru că poate punem bani deoparte. Statele civilizate sunt neinteresate. Românul e bun la toate, poate se scoate sau poate nu. Eu stric cât pot de tare, hai să ne batem cu noi în primul rând, că stăm aici. Adică în prima linie, plin de cicatrici. Sătui de bolșevici, nu votăm bunici fără frici. Dăm o tură printre inamici. Și ca să meargă brici trebuie să avem curaj. Să nu ne cramponăm, vedem dincolo de ambalaj. Uite reportaj, uite personaj, uite un mesaj, suntem gata de linșaj. Uite ce e pop, uite ce e. Facem revoluție. Uite ce e pop, uite ce e. E ultima soluție. Uite ce e pop, uite ce e. Facem revoluție. Uite ce e pop, uite ce e. Uite ce e pop, uite ce e. Facem revoluție. Uite ce e pop, uite ce e. E ultima soluție.